ziua, dragii mei! Anul șobolanului alb de metal se apropie de sfârșit și va fi înlocuit cu anul bivolului alb de metal. Bivolul sau taurul este un simbol al forței, rezistenței, perseverenței, precum și a bunătății, stabilității și calmului. Și comparativ cu anul 2020, anul 2021 va fi cu siguranță o perioadă mai liniștită. Bazele pe care întreprinzătorul șobolan alb le-a pus în 2020 se vor schimba în 2021. Acum va fi posibil să depășim limitele relațiilor, situațiilor, muncii, obiceiurilor anterioare. Acest lucru este valabil mai ales pentru ceea ce și-a depășit utilitatea sau nu a găsit un răspuns în tine. Așadar, cea mai bună decizie a anului este să înfrunți îndrăzneț viitorul, acceptând o nouă versiune a ta. Și dacă anul 2020 a fost favorabil oamenilor de natură aventuroasă, acum, în anul bivolului, norocul este de partea celor încăpățânați și muncitori, fiabili și previzibili. Bivolul nu agrează pe cei care stau inactivi și sunt angajați în discuții inactive. Anul 2021 ne va învăța reținerea, mai ales pe plan emoțional. Și întrucât taurul este un animal rațional și nu emoțional, atunci în anul domniei sale rațiunea este în prim plan. Dar intuiția nu trebuie respinsă, deoarece va fi necesară în unele situații și uneori fără ea va fi complet imposibil să ne atingem obiectivul. De asemenea, bivolul în 2021 va sprijini munca grea, persistență, nu fanatică, mișcare către un scop, abilitatea de a lua decizii optime într-un anumit loc, într-un anumit moment. Pentru aceasta ar trebui să ne străduim cu toții. Relațiile bazate pe principiile manipulării se vor dezintegra, pentru că tendințele anului de sentiment profund și sinceritate nu le vor permite să se dezvolte. În 2021, mai mult ca oricând, este binevenită slujirea spre binele mai mare a unui număr mare de oameni. Pentru toate eforturile, oamenii vor fi pe deplin recompensați. În 2021 vom dedica mult timp și energie muncii și carierei, ceea ce ne va permite să construim o bază solidă pentru bunăstarea viitoare. Doar munca grea, în mișcare treptată, în ciuda lenei și oboselii, vor ajuta la atingerea vârfului bine meritat. Și numai cei care pot găsi noi formate în afaceri se pot îmbogăți cu adevărat. Bivolul va fi generos față de cei care își stabilesc noi obiective, se îmbunătățesc și nu se bazează pe accidente fericite. Tinerii profesioniști care abia își încep cariera nu ar trebui să se grăbească să sară peste etapele inițiale ale autoafirmării. Vârful prețuit va fi atins de acei oameni care iau inițiativa și își asumă responsabilitatea pentru acțiunile lor. Un succes deosebit în 2021 vor avea cei ale căror vieți sunt asociate cu agricultura, plantele în creștere, reproducerea animalelor, creativitatea în orice fel de artizanat. Dacă doriți ca afacerea voastră să trăiască și să prospere, fie că este o afacere, dezvoltarea unui proiect, cumpărarea sau construirea unei case, anul este ideal pentru astfel de întreprinderi. Nu vă așteptați la o descoperire rapidă în afaceri, dar constanța și dorința de a acumula vor aduce rezultatul dorit. Bivolul va ajuta în toate problemele care implică o lungă perioadă de timp și sunt îndeplinite cu toată responsabilitatea, în special prin muncă fizică. Elementul metalic poate trezi dorința de lux, bani, putere. Dacă ești un lider, nu fii prea exigent față de subordonații tăi. De asemenea, patronul anului va aprecia dorința ta de a te îmbogăți, dar risipirea
nu este binevenită. Nu este de dorit să se facă investiții financiare mari în prima jumătate a anului. Toate tranzacțiile trebuie să fie curate și transparente, să se evite riscurile și emoțiile. Sănătatea este importantă. În căutarea carierei și a realizărilor financiare, nu trebuie să uităm de riscul epuizării nervoase, care este periculoasă pentru sănătate. Încearcă să găsești un echilibru între muncă și odihnă, astfel încât bunăstarea ta să nu cedeze în momentul cel mai crucial. De asemenea, trebuie să îți amintești că cel mai bun medicament este prevenirea, deci merită să faci practici de vindecare, să renunți la obiceiurile proaste, mai ales la fumat. Metalul este asociat cu sistemul respirator și cu plămânii. În 2021 poate fi planificată de asemenea nașterea unui copil. Patronul acestuia îi va oferi noului născut toată rezistența sa fizică, sănătate bună și putere spirituală. Cât privește dragostea, flirtul frivol, relațiile pe termen scurt nu sunt binevenite în 2021. Taurul este pentru stabilitate și îi ajută numai pe cei care caută să găsească un partener fidel și o familie puternică. Pentru oamenii de familie, anul bivolului va fi destul de armonios, deoarece patronează căsătoria și familia. Căsătoriile încheiate în 2021 vor fi puternice, pe termen lung și fericite, desigur, cu condiția ca ambii soți să se străduiască în acest sens și să abordeze problemele legate de întemeierea unei familii cu toată responsabilitatea. Și cele mai pozitive momente se pot întâmpla în ajunul anului nou. Acum, iată ce semne zodiacale așteaptă norocul banilor în 2021. Berbecul, datorită instinctului interior, își va gestiona finanțele cu înțelepciune la începutul anului, iar criza nu îl va afecta. O poziție stabilă la locul de muncă îi va permite să scape rapid de datorii dacă există. O investiție profitabilă va fi achiziționarea de imobile sau metale prețioase. Vara va putea aștepta la o avansare în carieră și la un bonus impresionant care poate fi valorificat. Dacă aveți idei îndrăznețe, anul este potrivit pentru ele. Începutul anului va avea succes și va genera profituri solide. Căutați proiecte comune pe care le puteți face împreună cu prieteni și oameni cu aceeași idee. Ai toate șansele să devii un lider într-un mediu informal, să aduni oameni cu spirit similar în jurul tău și să-ți conduci echipa spre succes. Leii sunt cei norocoși în 2021. În primul rând, vor putea rezolva toate problemele financiare. În al doilea rând, se va dovedi realizarea unei promoții sau obținerea unui loc de muncă la care visează de mult. Desigur, nu ar trebui să aștepți să pice din cer. Trebuie să acționezi și, în primul rând, merită să vă aruncați forța în ceea ce vă place cu adevărat, într-o afacere pe care sunteți gata să o faceți, chiar și fără bani. Obțineți un hobby. Este foarte probabil ca acesta să fie o sursă bună de venit pentru voi. Un an favorabil pentru oamenii de afaceri lei și pentru cei care intenționează să-și deschidă propria afacere. Dar învață să-ți prețuiești banii, câștigați cinstit și construiește-ți voința. Balanțele, care vor avea profesii creative, vor avea un succes deosebit în 2021. Vor putea să-și facă un nume, să câștige faimă și să se îmbogățească. Este posibil să întâlniți oameni influenți care vă vor influența cumva situația financiară. De exemplu, vă vor inspira să câștigați bani sau să faceți o ofertă interesantă. Ca întotdeauna, balanța va cheltui bani cu ușurință. Aici se află marea amenințare. Nu este recomandat să aveți de-a face cu persoane necunoscute, să începeți aventuri financiare
sau să faceți investiții riscante și alte operații neprevăzute. Capricornul, în mod tradițional, se concentrează pe creșterea carierei și pe venituri mai mari și vor avea mare noroc anul acesta, deja de la începutul anului. Capricornii șomeri vor putea găsi un loc de muncă interesant care va fi destul de neașteptat. Alții vor putea să se mute în alt loc de muncă sau să schimbe direcția. Principalul lucru este să fii reținut în emoții, atunci anul va fi marcat de succesul în carieră, afaceri și alte sfere. Nu te lăsa tentat de a te apuca de vreo aventură. Intuiția vă va spune despre manipularea monedei. Săgetătorul, care ar dori să renunțe la munca de birou plictisitoare în favoarea ceva creativ, ar trebui să o facă în prima parte a anului. În acest caz, veți putea conta pe profituri bune și bună dispoziție. În alte cazuri, schimbarea nu este de dorit. În general, săgetătorul poate să nu devină mult mai bogat, dar cu siguranță vor fi mulțumiți că dorințele coincid cu oportunitățile, ceea ce este de asemenea foarte bun. Reprezentanții ambițioși ai semnului sunt așteptați să urce pe scara carierei și să își mărească salariile la locul de muncă actual. Vărsătorul, la începutul anului 2021, va avea fondurile necesare pentru a rezolva problemele existente. Poate că în acest moment se va găsi un loc de muncă bine plătit, într-un cuvânt, situația financiară nu va cauza prea multe îngrijorări. Prima jumătate a anului este o perioadă foarte reușită pentru începerea propriei afaceri. Compania va obține un profit solid. Principalul lucru nu este să fii leneș. Nu renunțați la cursuri, stagii și călătorii de afaceri. Noua experiență va fi cu siguranță utilă în viitor. Gemenii vor avea un succes deosebit, ale cărui activități implică negocieri sau comerț. În cazul în care aveți lucruri inutile, vindeți-le. Pe site-urile de internet vor exista și venituri bune. În general, succesul financiar poate fi de așteptat cu o activitate adecvată. Faceți cunoștințe de afaceri, căutați parteneri de încredere, dar nu vorbi prea mult despre planurile tale. Pentru a urca pe scara carierei, fecioarele au toate calitățile necesare. Muncă grea, sârguință, responsabilitate, capacitatea de a îndeplini toate sarcinile la timp, cunoștințe despre afacerea lor. Prin urmare, așteptați o creștere sau o promovare iminentă a salariului. Sursele suplimentare de venit pot apărea în 2021, dar acest lucru nu este ceva ce puteți planifica în avans. Pentru a crea o atmosferă confortabilă acasă, decorați un brad natural sau artificial. Jucăriile pot fi de diferite forme și dimensiuni, dar este de preferat să fie rotunde. Acestea vor atrage prosperitatea în casă și vor netezi marginile aspre în relațiile dintre gospodării. Dulciurile, conurile ponosite de o culoare naturală, meșteșugurile din lemn vor arăta bine. Principalul lucru este să decorați copacul cu întreaga familie. Acest lucru îi va uni pe cei dragi pentru următoarele 12 luni. Pe lângă pomul de Crăciun, puteți instala acasă mici ghirlande de anul nou. Pentru a vă proteja casa de negativitate, atârnați o jucărie sau o coroană mică pe ușa din față. Găsirea cadourilor potrivite pentru cei dragi este uneori dificilă, dar foarte plăcută. La urma urmei, vrem să se bucure și să zâmbească colegii, prietenii, rudele și cei dragi. Borcanele cu nuci și marmeladă, decorate în stilul anului nou, vor putea încălzi o persoană dragă, lumânări, căni în huse tricotate, prosoape, perne pentru animale, papuci amuzanți, parfumuri și ceaiurile preferate. Dacă o persoană are un hobby căruia îi dedică suficient timp, puteți cumpăra un cadou pentru un noul an în conformitate cu hobby-ul său. Bunicile vor aprecia cu siguranță seturile de ceai.
vasele de copt, aparatele de bucătărie și hainele calde. Bunicii se vor bucura de jocuri de societate, pături calde și scaune balansoare confortabile. Atât bunicile cât și bunicii, desigur, vor fi încântați de darurile nepoților pe care le vor face cu propriile mâini. Masa festivă pentru anul nou, pentru a nu jigni bivolul alb, hramul anului, este bine să puneți pe masă o varietate de feluri de mâncare din pește, păsări de curte, iepure și miel. Platouri cu legume și brânză completează felurile principale. Este bine dacă au o mulțime de verdeață proaspătă, care e preferata bivolului. Dacă familia ta iubește cârnații, nu îi poți refuza. Principalul lucru este să nu luați produse din vițel și carne de vită. Cât privește ținuta pentru anul nou, e de preferat atât în designul casei, cât și în ținuta voastră nuanțele de gri, albul, albastru, verde, nuanțele de la nisipos la ciocolată și nuanțele metalice.